A, musca. Of, mă duc la mama. Mami? E jos? Nu, a, e sus, la televizor. Cred. Da? Mami? Trebuie să o sun, înseamnă. Mami? Nu e. Mami? Te ascunzi? Stai că o sun. Alo? Alo? Ce vrei de el? M-am trezit și vreau să zic dacă azi ești la muncă. Te-am întrebat, nu știu. Da, sunt la muncă. Ce ți-am zis aseară? Ah, ok, hai că se aude rău, te auzi fără semnal. Și pe la cât vii? 8. Ok. 8. Ok. Bine, să fii cu minte. Ok. Pa, stai. Mai întâi aprinde luminile din sufragerie. Ok. Și am uitat să zic, ai dormit prea mult. Și deja vii? Nu. Eu acum sunt tot la muncă, dar și la noapte o să fiu și mâine dimineață. Of, mama. Mereu ești la muncă, nu putem să stăm și noi acasă. Îmi pare rău, fiule, n-am cum. No, bine, hai că mă culc și vă mâine dimineață ce o să fac. Și mă uit la televizor, bine, pa. Stai. Ce mai e, mama? Nu te uita la televizor că nu-i curent. A, da, am uitat, scuze. Mă duc la somn. Ok. Dar cum am dormit așa mult? Păi dacă azi noapte te culc ca la 5. La 5 dimineața. Ok. Înseamnă o să închid și o să stau în pat și o să mă culc. Ok. Pa. Pup. What? Cum am dormit așa de mult? Hai să mă încumăr că mi-e foarte foame. 2 chiar. Și să-mi culc. Nu bine. Da, nu-mi zic că iar e seară, că n-am chef. Bă, am uitat lumina. Am uitat lumina. Mamă, o să merg la televizor. Ce? Unde? Ok, nu. Nu acum. Trebuie să mă uit la un film. Să-mi las telefonul aici. Trebuie să mă uit la un film. Go. Mai tare volumul. Îmi sună bip bip bip. Să dau încet. Bip bip bip. Da. Mama? Iară? Alo, Edi, te-am sunat să... Păi știu că m-ai sunat, zi-mi de ce. Te-am sunat să zic că diseară o să-ți fac o surpriză. Ce surpriză? O să vezi. Hai, nu zi ce surpriză. O să vezi, ok. Dar stai. Eu îl văd pe tati. Unde? Nu-i la serviciu, e fix în fața casei mele. Casei noastre. Dacă-l sun să văd. Ok, pa. Mamă, tata, e fix acolo, mă. Să mănânc cu măr, de dimineață. Să-mi las iar telefonul aici, la unde sunt? Uite că mi-l las aici, bun. Aolo, eu mi-au telefonul loc de telecomandă, bun. Să-i dăm start, canalul ăsta. Tare. Și să ne uităm.
Ala plictiseală. Dăm telefon și mă duc să mă juc în camera de oaspeți. Mă duc să mă joc și eu, nu știu. Hai să mă joc Minecraft. Ok, am găsit diamante, dar nu vreau să le iau. Bun. Să fac filmare pentru YouTube, da. Să fac un live. Aș vrea. Mă duc jos. Forțat am coborât, dar m-am lovit în picior. Ok, tati tot e acolo, niciodată. Salutare, oameni buni! Astăzi sunteți pe canalul meu de YouTube și astăzi o să mergem în apă. Dați like, subscribe și să vă abonați. Și da. Ok, bla. Am făcut și vlogul. Am făcut și vlog. Ce pot să fac? Nu să mănânc ceva. Nu mai vreau mere. Că prea multe mere. Trebuie și altceva. Corect. Carne, lasă toată asta aici. Și carne, 3 bucăți. Mamă, de-abia aștept să mănânc. Au! Am picat. Ok. Vreau să mă duc în camera de oaspeți. Închide ușa. E ciudat. E foarte ciudat. Da, mă rog. De-abia aștept să mănânc. Dar nu mi-e foame acum, nu știu ce să zic. Bă, mă duc până afară. Poate iese Cristi afară. Am bateria de telefon, am. 100%, bun. Haide să merg. Bun. Au! Un monstru. Sună pe mami. Alo, mama, e un monstru, trage mine. Păi fugi. Ok, gata, sunt în casă, m-am încuiat. Nu trebuie să te încui. Dar de ce nu să mă încui în casă? Vrei să las ușa deschisă? Nu, nu trebuie. Ok, mama, hai, las. Dar te vezi că imediat vin. E 5. Wow, văd și eu acum. Tare. Hai să urcăm. Cam foame. Hai să mănânc doar o felie. Ce bun a fost. Nu știu ce să pot face. Nu știu ce pot face. Mama iară. Da, mama, acum câteva minute m-ai sunat. Vezi că eu acum vin acasă. Yeah! Auci. Yeah! Să țipesc un pic. Ding dong. Unde? Ce? Unde? A venit mama. Plecați jos. A venit mama.